Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Antoniu și în acest episod o să vă învăț cum să descărcați Do Recorder Pro și anume Do Recorderul care nu are scrisul în dreapta jos și acela care îți permite să ai mai multe funcții gratis fără să cumperi această aplicație. M-ați întrebat foarte mulți cu ce filmez videoclipurile mele și cum de am așa mare calitatea la video și atunci am zis să fac un tutorial despre această chestie. O să intrăm pe Chrome și o să dăm o filă nouă și o să o căutăm aici, Download, fraților, Download Do Recorder și anume Do Recorder Pro Full.apk. O să dăm Access și o să apăsăm pe primul link. O să mergem jos până o să dăm de download.apk și am ajuns aici unde este cu mov sau o culoare gen ca aceasta. O să apăsăm pe acesta și apoi să apăsăm aici pe acest scris albastru și anume pe acesta și o să dăm descărcați. Haideți să o descarc și eu din nou, însă nu are niciun rost pentru că eu o mai am descărcată și după cum vedeți s-a și descărcat deoarece a avut doar 15 mega și o să apăsați aici pe deschidere și apoi o să dați instalați. Nu vă învăț cum să instalați o aplicație deoarece știți și voi cum să o instalați de aici înainte și nu mai are rost pentru că eu o am deja și nu pot să o mai reinstalez și pentru că cu ea filmez în acest moment și apoi s-ar întrerupe filmarea, însă chestia asta trebuie făcută ca să aveți un program foarte bun de filmat. Nu mai luați Mobizen, nu mai luați alte chestii, deoarece acelea se aud foarte urât, mai ales când filmați cu voce. Deci se aud foarte urât. Însă acesta este cel mai bun program de filmat pe care eu îl folosesc și care îl folosesc mai mulți YouTuber și care arată decent și care este foarte ok. Deci cam acesta a fost primul episod din seria noastră de tutoriale. M-am gândit să fac o serie deoarece m-ați rugat foarte mult să vă spun cu ce filmez, cu ce editez, cum fac thumbnail-uri, cum fac anumite chestii și am zis să fac niște videoclipuri pentru voi, deoarece nu vreau să mă întrebați, că mă întrebați foarte mulți și trebuie să răspund la fiecare și este destul de nașpet să răspund la 5 comentarii într-un videoclip, cum filmez, cu ce editez și așa mai departe. Și atunci am zis să am un videoclip pe canal cu tutorialul ăsta, un videoclip cu alt tutorial și așa mai departe, ca să știți și voi chestiile astea și să faceți videoclipuri de calitate, fraților. Deci cam acesta a fost primul episod din seria noastră de tutoriale. Dacă ți-a plăcut, te rog să lași acolo un like și să strângem 50 de like-uri pentru a apărea și următorul tutorial și să-mi spuneți dacă vreți să mai fac chestia asta. Adică mulți mi-a zis să fac, poate alții știți și nu vreți să vedeți chestia asta, deoarece este un canal de gaming. În fine, aveți link de la această aplicație în descriere și aveți acolo și toate informațiile despre ce filmez și așa mai departe. Eu am fost Antoniu și ne auzim data viitoare cu un nou tutorial sau cu un nou episod de gaming. Salutare!